bravo. Este actriță, cântăreață, fotomodel și, în ultimul rând, este mămică. Aici trebuia să fiu serios, dar n-am putut din cauza asta. Doamnelor și domnilor, Teo, rog. E sănătos. În primul rând, mă bucur să te văd. Ai început cu actriță. Da. Păi, Greșit. nu e adevărat. Cum? Deci eu am auzit un interviu acum făcut de către Denis, Așa. în care a spus, băi, noi împreună, bine, n-a spus cu băi, dar împreună cu echipa, echipa de la noi actorii suntem niște eroi. Pentru că un episod are 2 ore. Adică Deci să zic mersi că nu mi-ai zis eroină. Da. Un film de lungmetraj are 2 ore. Noi filmăm câte un film de lungmetraj în fiecare săptămână. Așa e. Adică ești actriță, fată, nu mai. Dar nu, asta nu mă face să fiu mai mult sau mai puțin actriță.